Salut, sunt Sorin Crișan la videostory.ro și în video de azi o să-ți arăt cum poți să faci un video în Canva. Este un website unde poți să faci grafică și video. Este gratuit, are și variantă premium unde trebuie să plătești, dar și cu varianta gratuită poți să faci destul de multe. De exemplu, eu am făcut acest video. Este un video făcut în, nu știu, 2-3 minute, ceva de genul. Este foarte simplu de făcut. Pentru asta o să mergem în Canva, canva.com și așa arată website-ul. Poți să-ți faci cont cu e-mail și parolă sau poți să te înregistrezi direct cu Facebook-ul. Aici ne recomandă ce grafică putem să facem. Aici, de exemplu, sunt videouri pentru Instagram, TikTok, Facebook, marketing. Deci sunt foarte multe. Sau dacă scriem aici Facebook. Avem automat rezoluția pentru Facebook Ad, pentru cover, pentru post, video pe Facebook 1080x1080. Și aici avem mai multe șabloane care sunt gata făcute, noi trebuie doar să modificăm textul. Sau putem să căutăm video. Ne arată la rezultate mai multe formate. Aici este video care l-am făcut eu. Aici scrie premium pentru că este licență pe melodie, dar putem să ștergem melodia și să adăugăm altă melodie. Bun, suntem pe home. Aici avem grafică pentru story, pentru Instagram story. Deci din partea stângă putem să alegem ce dorim să folosim și o să apară aici în spațiul de lucru. Dar pe noi azi ne interesează partea de video. Și atunci o să mergem aici la video. Aici sunt mai multe. Sau putem să mergem aici să scriem video. Aici putem să alegem unul dintre acestea. Ba, depinde foarte mult de domeniul de activitate. De exemplu, o să-l alegem pe acesta. O să-i dăm și un play să vedem cum arată. Și aici putem să schimbăm textul. Aici, de exemplu, putem să trecem site-ul nostru sau un subtext. Și avem un video de 5 secunde. Ce putem să facem este să mai adăugăm o pagină. Iar de aici, din partea stângă, de exemplu, putem să mergem cu același șablon și să schimbăm doar textul. Și acum, dacă o să-i dăm un play, și mai putem să mai adăugăm încă unul, dacă avem mai mult text. Sau poate vrem să adăugăm altceva, cum ar fi acesta. Adăugăm o nouă pagină. De exemplu, acesta are 6 pagini. Nu o să-l adăugăm aici pentru că o să facem un video doar din șablonul respectiv. Aici, eventual, nu știu, mai adăugăm acesta.
Aici din nou putem să schimbăm textul. Putem să schimbăm culorile dacă dorim. Ca să păstrăm aceeași linie de culori. Mai adăugăm o pagină, de exemplu, putem să-l punem acesta. Doar că aici din nou va trebui să schimbăm culorile. Aici poți să te joci cât dorești cu culorile. Video-ul de aici putem să-l schimbăm, dar bineînțeles trebuie să avem un video sau putem, de exemplu, aici putem să punem o imagine dacă dorim. De exemplu, ștergem acest video și să vedem ce avem aici. Bun, s-a schimbat. Și avem un video de 30 de secunde. Aici putem să-i schimbăm când trece de la o scenă la alta. Și mai putem să adăugăm ceva la sfârșit. Bun, ce este important, dacă n-am făcut o pagină nouă și am selectat pentru sfârșit, pentru finalul videoului, acest șablon, el automat l-a pus aici, pe slide-ul, pe pagina 4. Dar dacă apăsăm Ctrl-Z, putem să revenim la ce a fost, adăugăm o pagină nouă și aici putem să mai scriem ceva, putem să punem site-ul. Putem să-l mărim. Din nou putem să ne jucăm la culori. Aici putem să punem logo-ul nostru sau putem să le ștergem astea. Aici e un text. Din nou putem să scriem ce dorim noi. Și avem un video de 42 de secunde. Bineînțeles, este foarte important textul care o să fie aici. Imaginile și videourile de aici să aibă legătură cu mesajul. După ce am făcut toate paginile, salvăm videoul de aici. Aici putem să selectăm ce vrem să salvăm, dacă vrem numai pagina 1 sau pagina 1 și 3. Noi o să salvăm toate paginile.
Hai să vedem videoul. Bun, și acesta a fost videoul făcut din 5 slide-uri, foarte simplu. Acum o să ștergem toate slide-urile. Și o să mergem la video de care ziceam aici, care este din 6 pagini. O să selectăm toate 6. Și aici avem un video de 30 de secunde care toată grafica arată cumva la fel, deci este făcut ca și cum ar fi un singur video, toate cele 6 slide-uri. Hai să-l vedem. Bun, ce trebuie să știi aici este că video arată foarte bine și absolut totul se poate schimba. Deci poți să schimbi videourile din spate, poți să schimbi textul, poți să schimbi culorile. Nu știu dacă îți place cum arată, dar poate nu îți plac culorile. Nu știu, poate brandul tău are alte culori, nu are albastru acesta. Și atunci, nu știu, poate are verde. Da? Atunci schimbi pur și simplu peste tot. Și bineînțeles depinde care este a doua culoare. Este foarte important ca culorile din video să fie culori plăcute. Este important să fie și culorile brandului, dar dacă brandul tău are, nu știu, un roșu foarte aprins sau ceva de genul ăsta care la, nu știu, la logo merge foarte bine, dar dacă facem tot video să fie roșu, de exemplu am văzut branduri care culorile sunt, nu știu, roșu mai închis, roșu mai deschis. Nu o să meargă. Dacă facem tot roșu, probabil nu o să arate foarte bine. Cum am spus aici, putem să modificăm absolut tot. Videoul de aici îl ștergem, adăugăm altul, cum ți-am arătat. Aici, din nou, dacă vrem să schimbăm, putem să schimbăm. Putem să schimbăm culoarea de aici. Absolut tot se poate schimba. Ce vreau să îți arăt aici, dacă te uiți la muzică,
va trebui să plătești pentru această muzică. De exemplu, dacă mergem să descărcăm, zice că prima dată plătim și după aia putem să descărcăm. Asta pentru că muzica care este folosită în acest video este cu drepturi de autor și nu este inclusă în pachetul premium care îl avem de la Canva. Și atunci va trebui să plătim $3 ca să putem să folosim această melodie. Sau putem și să ștergem muzica. Acum video este fără muzică. Și să mergem aici și să vedem ce ne oferă gratuit. E o muzică foarte bună, dar nu pentru ce vrem noi. Ce pot să văd, foarte multe sunt contra cost sau trebuie să avem pachetul Pro. Deci ori plătim muzica separat, ori plătim un abonament la Canva și atunci avem și muzica inclusă în preț. Mai sunt câteva care sunt free. Uite, de exemplu, folosim aceasta. Dăm un click pe ea. Și dăm un play la video. Nu cred că este cea mai bună melodie. Deci ai prins ideea cum se modifică și melodia. Canva este foarte bun dacă vrei să faci videouri multe. Poți chiar să îți adaugi tu melodia aici, poți să înregistrezi o voce, de exemplu, după aia pui pe vocea respectivă pui o melodie în fundal, care o dai mai încet, o urci aici și cumva poți să faci un video și cu voce. Cu voiceover în Canva. E un pic mai complicat, dar se poate face. Dacă... Bun, poate nu e cel mai bun tool pentru video. Cu siguranță mai sunt și altele. Dar pentru ceva ce să folosești zilnic sau aproape zilnic și cu costuri reduse sau chiar zero, este foarte bun. Gândește că având un video făcut aici este mult mai mult decât să nu ai niciun video. Chiar dacă, nu știu, faci tu videouri sau plătești pe cineva să-ți facă un video, un video profesional o să îți ia mult timp să-l faci, nu poți să-l faci în 2-3 minute. Dacă îl cumperi, o să plătești câteva sute de euro pe un video. Și nu cred că se justifică să plătești mii de euro sau 10.000 de euro ca să ai un video profesional care să-l postezi în fiecare zi, adică în fiecare zi să ai alt video. Înțelegi ce vreau să îți spun. Și atunci, da, poți să ai un video profesional care plătește reclamă, atragi mult trafic cu el, e ceva cu voiceover, e mult mai bun, dar poți să înlocuiești clasicile postări de pe Facebook și de pe Instagram cu videouri ca și acesta. Videouri care, nu știu, ai textul pentru o postare, poți să introduci textul într-un video și arată mult mai profesional. Mergem pe home. Ce este important, că poți să faci și videouri pentru story. De exemplu, aici avem 800 cu 800, 1920, uite, 1080 cu 1920. Acestea sunt foarte bune pentru story, atât pe Facebook cât și pe Instagram. Dacă ai un bar sau ceva legat de cafea, suc sau ceva de genul acesta,
poți să mergi cu un video de... Poți să mergi cu un video ca și acesta. Să dăm un play. Bineînțeles că această cană putem să o schimbăm. Bă, cum poți să vezi aici, este scris Canva pe ea, pentru că, din nou, este în abonamentul premium, nu este la cel free. Partea frumoasă aici este că poți să mergi pe un abonament lunar sau poți să plătești pentru muzică, pentru video, pentru o poză. Nu știu, vrei să folosești doar un video, faci un singur video într-o lună și îți dorești să ai melodia respectivă, o plătești și nu-ți mai bați capul cu abonament lunar sau altceva. Din nou, și aici putem să facem mai multe slide-uri. Depinde foarte mult și de domeniu. Din nou, aici o video din spate trebuie să-l plătim. Și aici, deci foarte multe trebuie să le plătim. Dar dacă avem noi deja un video, nu știu, dacă am filmat noi cu telefonul și a ieșit ceva frumos, cu, nu știu, avem lumină ok și a ieșit video bine, putem să-l folosim aici. Bun, ce mai trebuie să știi despre Canva este că, hai să mergem aici la prețuri. Deci Canva este $13 pe lună și poate să fie folosit de 5 persoane. Deci nu este ca și la alte softuri unde plătești un abonament și poți să-l folosești doar pe un singur calculator sau doar un singur cont. Aici nu. De exemplu, dacă mai vorbești cu 2-3 prieteni, plătiți împreună și îl folosiți împreună. Acesta este prețul dacă se plătește lunar și acesta este prețul dacă se plătește anual. Adică intri și plătești $119 și un an nu mai plătești. Aici ne spune ce oferă și din câte știu ai o lună gratuit. Da, deci avem 30 de zile gratuit. Deci în mod normal introducem toate datele, dar nu plătim nimic. Uite, de exemplu, dacă aș alege să plătesc pe un an, trebuie să plătesc doar în 6 februarie. Acum suntem în 7 ianuarie. Deci la lunar ai $12.95-$13 pe lună, iar la anual $10. Ar veni undeva la $10 pe lună. Eu îl foloseam mai mult pentru grafică, când aveam ceva de făcut rapid. Nu mai stăteam să fac în Photoshop, intram repede și făceam grafica, dar am văzut că în ultimul timp aveau tot mai multe șabloane pentru video și am zis că ar trebui să încerc să văd ce se poate face. Deci, după cum poți să vezi, este foarte bun dacă vrei să faci ceva mai simplu și dacă ești la început, din nou îți recomand să folosești Canva. Sunt și alte programe, dar, de exemplu, nu știu, poți să lucrezi în Premiere, dar va trebui să stai câteva ore să te uiți la tutoriale, să vezi cum se lucrează. În schimb, aici este ceva foarte simplu. Plus că și în Premiere, dacă lucrezi, o să ai nevoie de foarte multe imagini, pentru că va trebui să le faci să faci video respectiv din imagini, dacă vrei să arate ca și aici. Dacă doar filmezi ceva și editezi acolo, este cu totul altceva. Acesta a fost video de azi. Ți-am arătat cum poți să faci un video în Canva foarte simplu. Dacă ți-a plăcut, lasă-mi un comentariu mai jos. Dacă vrei să vezi cum urc eu un video pe YouTube, te invit să intri pe videostory.ro, iar aici la meniu curs gratuit. Poți să te înscrii la un curs format din 6 videouri care le primești direct pe e-mail. Este despre cum să încarci video pe rețelele de socializare și o să-ți arăt cum încarc eu video pe YouTube, pe Instagram, pe Facebook, pe TikTok. Cursul este complet gratuit, nu trebuie să plătești nimic. Tot ce trebuie să faci este să te abonezi la newsletterul Video Story și o să primești videourile pe e-mail.
intri pe videostory.ro și aici avem curs gratuit la meniu. Dacă tu o să vezi video, nu știu, peste 2, 3, 5 luni, s-ar putea să avem alt curs acolo sau un e-book sau, nu știu, altceva. Dar tot timpul avem ceva gratuit. Așa că te invit să intri pe videostory.ro și să mergi la meniu să vezi ce avem în momentul de față gratuit. Dacă îți dorești acest curs și nu mai este, poți să-mi trimiți un e-mail la office@videostory.ro și o să-ți trimit link către curs. Bun, îți doresc o zi cât mai bună. Dacă dorești să vezi mai multe videouri ca și acesta, abonează-te la canal, apasă pe butonul like și, bineînțeles, pe clopoțel ca să te notifice YouTube-ul când postez ceva nou.